Hei, hei, dragi prieteni, ce faceți? Am revenit în București și pentru că am avut multe cereri, am zis astăzi să fac un atelier de creație mai mult pentru băieți, așa că v-am pregătit un pistol. Sunteți gata să vedeți ce avem de făcut? Este foarte simplu. În primul rând avem nevoie de două coli A4, vă alegeți voi culoarea preferată și va trebui să o decupăm după cum urmează. Avem nevoie de două bucățele de 15 cm. Pentru a vă fi ușor, vă sfătuiesc să o împăturiți pe din două, după care o decupați. Celelalte bucățele le facem din a doua coală A4 și anume, va trebui să avem o bucată de 11 cm, două bucăți de 7 cm și una cea mai subțire de 5 cm. Veți rămâne la sfârșit cu o bucățică pe care nu o aruncăm, ci o folosim pentru gloanțe. Prima dată vom începe cu hârtia de 15 cm. Luăm o hârtie, lipim în partea de jos o fâșiuță, dați bine de tot, după care închidem lipiciul și îl folosim ca suport pentru a putea rula foaia. O aranjăm un pic, aveți grijă să fie drept, iar la sfârșit presăm bine să ni se lipească. După ce am lipit, cu ajutorul creionului vom scoate lipiciul din tub. Același lucru va trebui să-l facem cu a doua hârtie, doar că de această dată vom lipi în partea de sus. Vom începe de aici. Nu ne mai trebuie ca suport pentru că îl avem pe primul ca suport. O poziționăm bine de tot așa aici. După care rulăm. Facem acest lucru pentru ca pistolul nostru să fie cât mai dur. Da? Lipim și aici. Și am terminat prima parte a pistolului. Am ajuns la pasul numărul 2 și anume mânerul pistolului. Vom folosi cele două bucăți de 7 cm. La fel ca prima dată, dăm mai întâi cu lipici, închidem lipiciul, rulăm, presăm bine și scoatem ușor lipiciul. Dacă pățiți ca mine, scoateți dopul și nu e nicio problemă. Acum, nu vom mai rula peste primul, ci îl facem individual, pentru că va trebui după să le lipim între ele. Bine. Aveți grijă să fie drept. Scoatem dopul, scoatem. Acum, va trebui cele două bucăți să le lipim între ele, da? Mai întâi dăm cu niște lipici solid. Încercați să căutați aici unde se întrepătrunde coala. Odată. Aici încă o dată. Și le lipim între ele. Apoi, pentru a fi mai rezistent, putem să dăm cu puțin scoci. Dacă lipiciul vostru este destul de bun și nu mai aveți nevoie de scoci, îl lăsați fără. Pentru că știu că vă doriți ca pistolul să funcționeze, m-am gândit să facem și un fel de trăgaci. Și pentru asta avem nevoie de cele două coli care ne-au mai rămas, și anume cel de 11 și cel de 5 cm. De data aceasta vom folosi un creion subțire și vom aplica aceeași procedură ca prima dată și pentru hârtia de 11 cm și pentru cea de 5 cm. Lipim și facem două role perfecte. Copiii, acestea sunt cele 4 elemente ale pistolului nostru. Acum va trebui să îl și montăm. Vom începe cu trăgaciul. Luăm partea de 11 cm și cu ajutorul unui elastic de porcane îl vom face să funcționeze. Îl poziționăm la mijloc, după care îl vom lipi cu ajutorul scociului. Îl fixăm practic. Da? Puneți suport dublu, să fim siguri că ține. Și va mai trebui să puneți o porțiune și aici, sus, ca un capac. Da? Așa. Porțiunea rămasă o vom decupa și o vom folosi mai târziu, nu foarte târziu, acum când vom pune cealaltă parte a trăgaciului. Așa va trebui să arate, ca un T. Acum, eu o să-l las jos ca să vedeți. Scociul de ne-a rămas îl vom pune aici și
și va trebui să mai tăiem încă o bucățică pentru a lipi și pe partea din spate. Dragii mei, între timp eu am montat și mânerul pistolului, de țeava pistolului, tot cu ajutorul scociului, pentru că este mai sigur pentru copii scociul. Dacă sunteți mai mari, puteți folosi pistolul de lipit. Acum, pentru a putea lansa gloanțele, mai trebuie să montăm un cerculeț aici în vârful trăgaciului. Da? Trebuie să decupați un pic mai mare decât țeava și îl vom monta cu scoci dublu. Punem o bucățică mică de scoci dublu. Presăm, scoatem folia de protecție și lipim. Dacă aveți scoci dublu transparent, este și mai bine. Decupăm frumos să nu se vadă. Și am ajuns la ultima parte a atelierului nostru. Acum, eu am decupat aici o porțiune din țeavă. Următorul pas este să introducem trăgaciul în partea din spate a țevii, trecem peste mâner și fixăm elasticul în această crăpătură pe care tocmai am făcut-o. Țineți bine pentru a nu se rupe și lipim cu scociul. Dați de mai multe ori pentru a fi mai rezistent, da? Prieteni, și pistolul nostru este gata. Am pregătit și gloanțele, iar paharele sunt pregătite să fie dărâmate. Hai să vedem dacă plec în armată. Și... pac! Încă o dată. Și... pac! Yeah! Am reușit! Dragii mei, sper că v-ați distrat alături de mine cu pistolul meu magic și sper că voi sunteți mai talentați decât mine, pentru că sunteți băieței. Acum, vreau să vă spun că mai am o grămadă de surprize pentru voi, dar data viitoare o să vi le dezvălui și până atunci, spor la joacă! Vă pup!